Cei îndrăgostiți de natură și-au putut încânta simțurile la cea de-a 13-a ediție a Festivalului Florilor de Toamnă. Evenimentul organizat de Primăria Municipiului Brăila pune la dispoziția cetățenilor o gamă largă de plante de interior și pentru grădină. Eu cred că, dincolo de simbolistică, frumusețea florilor și dorința noastră de a oferi flori și de a le avea în curțile noastre este una manifestă și de fiecare dată florarii sunt mulțumiți și de vânzările pe care le fac cu această ocazie. În grădina publică s-au reunit producători de flori din județele Brăila și Tulcea. Prețul ghivecelor cu flori i-a atras pe iubitorii de frumos. Brăilenii au putut alege dintr-o gamă variată de plante cu prețuri cuprinse între 2 și 50 de lei. Mulțumiți au fost și florarii participanți la festival de modul în care le-a mers vânzarea, dar și de interesul manifestat de cumpărători. Ador florile, așa că sunt foarte fericită. Am găsit. Ați mai venit la festival și l-am întrebat? Este întâiași dată când mă aflu la Brăila și prima dată la festivalul de flori. Ce părere aveți? Fost bucuroasă să descoper că m-am potrivit, m-am nimerit în această perioadă. Mă așteptam la mai multe flori, e frumos, dar mă așteptam să fie mult mai mult și mai... Prețurile cum se fac? Am găsit aici niște prețuri foarte bune, accesibile. Și calitatea florilor? Sunt superbe. Floare de lavandă. Lavanda este un arbust. Aceste buchete sunt în scop decorativ și nu numai. Cine dorește să facă ceai și diferite tincturi sau, mă rog, infuzii din această plantă. Evenimentul a fost însoțit și de manifestări cultural-artistice susținute de elevii brăileni și de concerte de promenadă ale fanfarei militare a garnizoanei Brăila. Nu au lipsit nici expozițiile de pictură și fotografie. Pentru cei mici au fost organizate activități distractive de desene pe asfalt, întreceri cu biciclete și role, iar la final toți au primit dulciuri din partea organizatorilor.